Bună și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox. Acum jucăm Backshot. Nu știu ce. Play. Bă, faceți mișto de mine. Hai, dați play azi. Bă, dați play, please. Își bagi joc de mine. Am microfonul pornit. Da, e bine. Hai, bă. Tare, nu intră aici. E, nu, era să fie. Bă, urcă, tu-ți bagi joc de mine. Bine, bă. Bă, trebuie cenzurat, o să cenzurez. Sper că ești român. Go! Deja m-am enervat pe. Bă. Am intrat cu unul. Good day, everyone. Am intrat cu el. Mamă, să și creștin. What? Bă, nu mi-am cap. Mi-a smuls cap. What? Ok. Așa arată skin-ul nostru. Yeah. Ok, o să revin când o să găsesc o masă. Ok, am găsit un server de 4 aparent și în ultimele secunde am intrat, dar ca să știți. Are you ready? Yes, I'm ready. Mamă, zice, bă, tăi-mi la aici. Nu uitați like-ul, plană, subscribe-ul, plană acolo. Și clonțul pe lu. Stai, nu, că mi-au copyright de la Nocivanu și clopoțel. Așa nu e bine. Ok. Deci 4 blank, adică asta e pentru live room. Blank negre. E spalse, dacă negre înseamnă că spalse, dacă roșii înseamnă că zero. Oh my god. E rândul X cu L, nu știu cum. Adică ăla de stânță, o să încercuiesc că pe edit.
Las că vede că e rândul meu și pe el îl lesin. Ăștia au timp. Dacă vă zic că eu sunt hacker. Stai să vină rândul meu când dau licoare. Bă, da, chiar e 3v1. Mie nu mi se pare corect. Uite, ăla a mai fost odată. Nu-i corect. Pe mine, bă, că ne uită.
Acum se încide moare. Ne simțiți? Deci pentru că m-am enervat, doar ăsta va fi episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați, dați like, subscribe. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!